Salutare lume, eu sunt Mihai, după cum bine știți. Astăzi facem un nou videoclip. Aș vrea să filmăm un episod de Farming 18. Așa. Okidoki, de fapt. Așa, mi-am pus aici la bariera. De fapt, până o să-mi iau eu la barieră, avem microfonul de la căști. Îl țin aici la gură. Și totul este bine. Single. Sunt pe telefonul fratelui meu. Mamă, câte are pe aici. Hai să vedem. Mamă, câte tractoare are. Hai să luăm cum... Bun. Mă duc pe aici. Unde-i chestia aia? Pentru ăla. Sau hai să-i facem aici? Stai așa. Doamne, de ce are atâtea tractoare omul ăsta? Oare pot face cu ăsta? Am văzut doi hateri jos în viață la bariză. Să vezi ce nu. Anul ăsta a fost la tiză. Atunci, la barieră. Opa, așa. Atunci unde-i celălalt? Aha, asta am văzut. Mamă, chiar. Ăsta. Să arăm. Noi nu stăm izolați. Noi arăm. În joc, în realitate. Salvăm vieți omenești. Trebuie să stăm. Bun, okidoki. Îmi place așa să-i dau pe auto, dar știi ce? Hai să arăm, mă. Poate arăm mai repede. Țin competiția șoc, pe gagică ta la bloc. Ăștia fură sos non-stop. Pune-l bă la loc. Hai să că am filmat și Brawl. Adică era într-un niște secvențe, nu l-am editat. Dar gata, avem program de editat, avem tot. De acum începem foarte cu videoclipurile. Deja m-am scos, urcăm un virus, ăștia sunt morți, tu nu da tis, că n-are rost, cine știi piesa pe de rost. SMS de la Alpine, 1000 DM-uri și nu le vezi, se schimbă vibe-ul oriunde merg. Am luat altă. What the fuck? În cantități industriale, boss, femeia ta îmi dă tâlcoare, boss, aduc zahăr cu busare, eu și echipa mea am ieșit la vânătoare. În cantități industriale. Bun, am avut o mică mare problemă. Bă, iarăși, mă! Când se tot cum... Mamă, pe unde mă bag? Aoleu, ce... Nu prea pot eu cu mână, sincer. Hai, lasă-mi sincer. Așa. Hai să o lăsăm să facă puțin mai bine. Ținem și la bariera aici. Da.
Stai să te revin acum. Ne-am lungit cu videoclipul ăsta. Filmat 5 minute și ceva. Acum filmez după vreo 4 ore, ceva gen. Iertați-mă că nu v-am făcut un outro. Da, cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Lăsați și vă un like, un subscribe și un share să vadă și prietenii voștri. Și noi să ne vedem data viitoare în Pachito. Pa!